Vă invit să dăm cinste cuvântului lui Dumnezeu și vom citi două versete din Romani, capitolul 12, primele două versete. Vă îndemn, dar, fraților, pentru îndurarea lui Dumnezeu, să aduceți trupurile voastre ca o jertfă vie, sfântă, plăcută lui Dumnezeu. Aceasta va fi din partea voastră o slujbă duhovnicească. Să nu vă potriviți chipului viacului acestuia, ci să vă prefaceți prin înnoirea minții voastre ca să puteți deosebi bine voia lui Dumnezeu cea bună, plăcută și desăvârșită. Amin. Să ocupăm locurile. Duminica trecută am început o serie de predici pe care am botezat-o Probleme de moralitate contemporană. Și am discutat la început care sunt autoritățile la care noi ne supunem atunci când alegem modul de a ne comporta, moralitatea noastră. Ei bine, în această dimineață vom continua subiectul acesta. El pe parcurs va aborda probleme foarte controversate și discutate în vremurile noastre. Vom vorbi despre concubinaj, despre divorț, avort, necinste, droguri, băutură, fumat, sodomie și toate problematicile acestea cu care societatea se confruntă astăzi. Este foarte important să cunoaștem acest chip al veacului în care noi trăim. Dacă ați observat, în primul verset, Cuvântul lui Dumnezeu ne îndeamnă să trăim în așa fel încât să fim ca o jertfă vie, plăcută, sfântă înaintea lui Dumnezeu și aceasta în contrast cu viacul în care noi trăim, cu chipul viacului acestuia în care noi trăim. Acum versetele acestea, mai ales versetul 2, este foarte popular pentru cei care au interpretat de-a lungul timpului că acest chip al veacului este modul în care oamenii se îmbracă. Este și ăsta, să știți, că în ultima instanță, hainele noastre reflectă moralitatea noastră. Cineva spunea că, mai ales actrițele de la Hollywood acum, n-ar mai trebui să dea premii acum la costume, la croitori, ci să dea premii la cei care se ocupă de epiderma lor, de pielea lor, la cosmeticieni. Că sunt mai mult dezbrăcate decât îmbrăcate. Deci, într-un fel sau altul, hainele reflectă moralitatea viacului în care noi trăim. Este un verset extraordinar în Scriptură, spune că nu poți să porți jar în sân fără să nu ți se aprinde hainele. Hainele ți se vor lua foc într-o zi datorită jarului pe care tu îl porți, de fapt, în inimă. Un fost advisor de-a lui Nixon, Chuck Colson, ăsta s-a pocăit la pușcărie. Uneori pușcăria e foarte folositoare, mai ales pentru politicieni, dar m-aș bucura mult să ajungă pe acolo să-L cunoască pe Domnul. Ăsta a fost un asemenea om care s-a întâlnit cu Dumnezeu la pușcărie. Ei bine, el spune că lumea în care noi trăim este dominată de patru mituri foarte mari și aceste patru mituri nu sunt altceva decât cei patru călăreți ai Apocalipsei vremurilor noastre, zicea el. E bine, în această dimineață vom discuta puțin despre aceste patru mituri care, într-un fel, formează chipul viacului în care noi trăim. Sunt patru... Un mit este o poveste în care crezi, bineînțeles, ea nu este adevărată, dar care te duce în eroare și schimbă modul de a vedea viața și a trăi viața. Vom vorbi despre aceste patru mituri ale vremii noastre contemporane într-un efort să înțelegem chipul acestui viac. Acum, pentru noi este un pic dificil, pentru că noi trăim... Acum trebuie să recunoaștem cinstit că noi românii trăim într-un fel de bubble cultural a etniei noastre, a limbii noastre, a culturii noastre, a prietenilor noștri și ne ferim de lumea din jur și nu e rău că o facem,
Dar necazul este că începem să nu mai înțelegem, începem să nu mai cunoaștem. Și lumea aceasta devine extrem de periculoasă, pentru că ea este cu atât mai periculoasă cu cât nu o cunoaștem că e periculoasă. Cineva a spus că cea mai mare păcăleală pe care diavolul a făcut-o oamenilor este să îi facă pe oameni să creadă că el nu există. În momentul în care nu crezi că diavolul există, ești o victimă sigură a lui. Tot în felul acesta, în momentul în care nu înțelegi lumea în care trăiești, ești o victimă mai sigură a acelei lumi periculoase în care trăiești. Este un exemplu clasic în acest sens. Medicina modernă a descoperit microbii foarte târziu. Să știți că a fost o tragedie, pur și simplu, dacă o femeie năștea și se ducea la spital, șansele să moară la spital era 90%. Pentru că doctorii de pe vremea aceea aveau un fel de emblemă de cât e la el de doctor, purtau niște șorțuri pline de sânge, cu cât era mai sângeros halatul doctorului, cu atât era un doctor mai bun. Nu se spălau pe mâini, și infestau, pur și simplu infectau pacienții ei, doctorii. Ba, elaboraseră și o notă, o explicație că există o boală, otrăvirea sângelui. Sigur că erau otrăviți de ei, de niște doctori care nu se spălau. Nu credeau că există microbi. Când a venit Pasteur și a vorbit despre microbi, au râs de el și au bătut joc de el. Revistele de medicină din vremea aceea. Când nu crezi că răul există, el devine mult mai periculos. Dacă credem că COVID-ul există, atunci ne spălăm pe mâini, ne mai punem mască, ne ferim de cei care tușesc, nu? Sau, eu știu, au alte semnalmente. Dar dacă nu credem că el există, pericolul să ne infectăm este mult mai mare. De aceea este foarte important să înțelegem acest chip al veacului în care noi trăim. Un prim mit, un prim cal, dacă vreți, al apocalipsei vremurilor noastre, de care zicea Colson, este mitul bunătății omului. Omul este bun, omul s-a născut bun. Sfânta Scriptură, în Romani 3:23, spune foarte clar, toți au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. E bine, mitul acesta este un atac direct la acest principiu al depravării omului, a omului căzut, a păcatului care există în noi, a principiului păcatului care există în noi. Dacă vreți să știți ce gândește cineva în legătură cu mitul acesta, îl veți auzi punând această întrebare. Este o întrebare prezumtivă acelui captivat de acest mit. Zice, de ce se întâmplă lucruri rele oamenilor buni? Aceasta e întrebarea cea mai frecventă. De ce nouă, oamenilor buni, ni se întâmplă lucruri rele? Pentru că noi suntem buni, nu? Cineva s-a dus la Domnul Iisus și a spus, Domnul Învățător, și el a spus, nu, unul singur este bun, Dumnezeu din ceruri. Ok? Unul singur este bun. E bine, oamenii care se cred buni sunt foarte revoltați că lor, oamenilor buni, li se întâmplă accidente, boli, pierderi, necazuri. Cum? Tragedii. Cum se poate lucrul acesta? Dacă Dumnezeu este un Dumnezeu bun, cum lasă lor, oamenilor buni, să li se întâmple așa ceva? Ar trebui să înțelegem că teoria aceasta este extrem de periculoasă. Ea s-a născut în timpul Revoluției franceze de către Jacques Rousseau, el a formulat-o. El a spus că omul se naște bun, numai că societatea îl corupe. Oamenii din jur te corup, tu te-ai născut bun. Dar ai venit între niște oameni corupți care te-au corupt de-a lungul timpului. Da, tu te-ai născut bun. Oamenii s-au născut ca o foaie albă de hârtie în lumea aceasta și au venit ăștia care scriu urât și au scris pe ea tot felul de lucruri. Lumea e vinovată că noi suntem sau ne purtăm cum nu trebuie. Mitul acesta al bunătății omului, a bunătății naturale
așa, dacă credem lucrul ăsta, să știți, că el are niște consecințe foarte dramatice asupra noastră. În primul rând, el multiplică răul din lume chiar prin negarea existenței lui. Prin faptul că tu nu recunoști că răul ăsta este în tine, tu multiplici răul ăsta din univers. Asistăm la o înșelătorie, pentru că fiecare din noi credem că suntem victime și nu suntem agresori. Credem că suntem victime. Elimină responsabilitatea personală. Astăzi, cineva să-și asume responsabilitatea pentru ce a zis, ce a făcut, și așa mai departe, nu este la modă deloc. La tribunal, cea mai răspândită scuză este n-am știut sau I don't recall, nu mi-aduc aminte. Că foarte ușor uităm relele care le-am făcut. Nu ne aducem aminte de ele, domnule. Absolut. Eliminăm această responsabilitate personală. Mi se par din evul mediu oamenii aceia care spun I'm sorry, I was wrong. Îmi cer iertare. Aproape nici în familiile noastre nu mai auzim cuvintele astea, nu? Ăla e de vină, nu? Cineva, o femeie a spus, la începutul căsătoriei am crezut că he is Mr. Right. Ce, după câțiva ani de zile mi-am dat seama că he is always Mr. Right. Îl cheamă și numele celălalt, always, întotdeauna are dreptate. Odată eliminată această responsabilitate personală, emitem scuze pentru orice crimă, pentru orice comportament. Alții sunt vinovați. Sunt vinovată societatea, doctorii, educatorii, părinții nu ne-au crescut bine. Ei sunt vinovați. Cineva a spus că vremea aceasta noastră este epoca de aur a exonerării, a disculpării. Ne scuzăm pentru orice problemă ce ni s-a întâmplat în viața noastră. Unul dintre gânditorii britanici extraordinari, Chesterton, a spus că doctrina păcatului original este singura filozofie validată empiric de secolele istoriei cunoscute de noi. Singura teorie, singura filozofie care a fost dovedită practic de istorie, păcatul original. Nu suntem născuți buni, suntem născuți răi. În păcat ne-a născut și ne-a zămislit mama noastră. A continua să crezi lucrul ăsta este spre detrimentul tău și a sănătății tale. Un asemenea lucru face parte din chipul acestui veac corupt în care noi trăim. Când a avut loc procesul Holocaustului, a fost dus un evreu ca și martor împotriva lui Adolf Eichmann, unul dintre criminalii mari ai lui Hitler. Yehied din Ur l-a chemat pe evreul acesta. Omul acesta s-a uitat la omul care a ordonat uciderea milioane de oameni. S-a uitat la criminalul ăla care stătea în boxa acuzaților și a început să plângă. Și a început să plângă așa de tare că pur și simplu a căzut pe podea, a căzut la pământ. Să știți că întrebat după aceea de ce a plâns cu atâta amar și din cauza șocului de a-l vedea pe călăul ăsta poporului său, a milioanelor de evrei ucise de acest Eichmann, și spre surprinderea tuturor, el a spus așa, am căzut pentru că mi-am dat seama că eu, supraviețuitorul Holocaustului, sunt capabil să fac aceleași crime ca Eichmann. Un Eichmann este în fiecare din noi. Fiecare din noi. Știți de ce n-am făcut aceste lucruri? Că n-am avut ocazia. Ne-a ferit Dumnezeu. N-am avut atâta putere. Ne-a ferit Dumnezeu. Îi condamnăm pe toți criminalii din istorie și noi avem pe a nostru, pe Ceaușescu, dar știți că este un Ceaușescu în fiecare din noi? Fiecare suntem capabili de asemenea lucruri. Nu ne-am născut buni. Ne-am născut răi și ne-am născut cu un potențial nelimitat al răului.
pentru că diavolul a folosit întotdeauna această înclinație spre rău a ființei umane. Un al doilea mit în care crede foarte multă lume astăzi este mitul apariției utopiei, a lumii ideale. Ei, cu asta ne îmbată de cap toți politicienii cum ajung la putere. Alegeți-mă că o să vină utopia, că o să vină lumea ideală, nu o să mai putem de bine. Este mitul că natura umană poate fi perfecționată de către guvern, de sistemul de guvernare. Este mitul că noul Ierusalim va fi construit cu instrumentarul politic. Mitul acesta atacă tocmai promisiunea noului Ierusalim pe care ne-o face Sfânta Scriptură. Promisiunea împărăției lui Dumnezeu de a veni pe pământul nostru. Mitul acesta a circulat și circulă de la națiune la națiune în diferite forme, promițând acea lume ideală în care toți nu o să mai putem de fericiți, toți o să fim fericiți. Presiunea acestui mit este formidabilă, pentru că toți vrem să trăim mai bine, nu-i așa? Toți vrem să dăm votul unuia care, domne, ne dăm salar mai mare, ne dă cine știe, ceva gratis, nu? Bieții români au fost păcăliți la toate votările, le dădeau mititei. Culmea, le-au dat găleți, auziți? Goale, bineînțeles. Să te duci, să primești găleată, domnule. Bineînțeles că votezi cu ăla care îți dă găleată, nu cu ăla care nu-ți dă nimic, nu? Măcar să le fie umplut cu ceva gălețele alea. Le-au umplut cu promisiuni, nu? Cu vise deșarte. Promisiunea asta că într-o zi o să trăim într-o lume în care spadele, săbile vor fi transformate în fiare de plug, într-o asemenea lume nu se poate trăi numai dacă o face Dumnezeu, ascultați-mă. O istorie întreagă ni s-a dovedit că n-am fost capabili niciodată să transformăm săbile în fiare de plug, ci invers, am transformat fiarele de plug în săbii. Promisiunea că eliminăm spada n-a făcut decât să o muiem în sângele mai multor nevinovați. Asta s-a întâmplat în toată istoria. În secolul 20, ultimul secol, au fost mai mulți oameni uciși de propriile lor guverne decât au fost în toate celelalte secole până atunci. De propriile lor guverne care le-a promis fericirea, care le-a promis utopia, lumea ideală. Okay? Gândiți-vă toți cei care venim din utopia comunistă. De mici copii am fost infestați de ideea asta, că o să vină într-o zi, toți o să fim egali. Și pe urmă am descoperit că unii erau mai egali decât noi. Tot timpul erau mai egali decât noi. Nu? Partidul care ne învăța treaba asta avea o cantină specială la Oradea. Și dacă voiai ceva, trebuia să te duci cu pile cumva să cumperi ceva de la cantina partidului. Ăștia mâncau altfel decât mâncăm noi. Nouă ni s-a băgat în cap că suntem o generație de sacrificiu. Ați auzit ideea asta? Noi ne sacrificăm acum, trăim un pic mai rău, mai prost, mâncăm salam cu soia, cum mai ziceau ăștia, strângem cureaua, nu? Acum în America e mare fericire să poți strânge cureaua. Strângi cureaua că ăialalți care vin după noi, copiii noștri, nu o să mai poată de fericire. O să fie foarte fericit. Noi ne sacrificăm, bineînțeles, pentru următoarea generație. Și a venit următoarea generație care a stat la cozi mai lungi decât am stat noi. Care au răbdat mai mult decât am răbdat noi. Și următoarea generație a început să fugă peste granițe și suntem aici datorită acelei utopii. Suntem cu toți aici datorită acelei utopii. Ar trebui să le spunem copiilor noștri că nu știu unde o să fugă când o să vină utopia asta aici. În Mexico sau unde o să fugă, nu știu. Noi am avut unde fugi pe vremea aia, dar acum nu știu unde se mai poate fugi. Nu cred că se mai poate fugi nicăieri acum. Pentru că tâmpenia asta, prostia asta se răspândește peste tot în lume.
Toate democrațiile lumii cunosc această ispită a utopiei. Mitul produce noi denumiri a aceluiași iluzii. Ați auzit? Măreața societate, the great society, noua ordine mondială. Wow, noua, sună grozav, nu? În această dezordine vine cineva să facă ordine. Noul legământ, care sunt un pic mai spiritual, deja văd nou legământ la orizont. Alții văd open society. Ca și evreul ăsta de origine ungurească, nu? Soros. Open society. Păi sună grozav, nu? Câte milioane de oameni o să moară pentru ideile astea? Pentru că nu există armă mai urâtă în această lume decât o idee, decât ideile și mai ales alea proaste. Stalin a omorât pentru utopia lui 20 de milioane de oameni. Mao și chinezii nici nu se mai știe, că la ei toate sunt secrete. Dar cred că îi depășește, l-a depășit pe Stalin cu mult, cu multe milioane. Câte milioane trebuie să moară pentru utopiile astea ca să ne vină mintea la loc? Fiecare promite soluții guvernamentale pentru pace, securitate, semnificație, valori. Ascultați-mă, toate valorile astea nu pot să fie găsite decât în inima omului, inima omului care va fi transformată de cuvântul lui Dumnezeu. Numai credința în Dumnezeu ne poate salva de absurdul și suferințele unei asemenea mit, asemenea povești. Numai Dumnezeu atotputernic poate realiza o societate ideală. Să știți că comuniștii în ultima vreme se prinsesere că au nevoie de un om nou, ziceau ei. Un om nou. Că nu se poate face cu omul ăsta vechi, ziceau ei, o societate nouă, prosperă, plină de fericire. Și voiau să facă om nou. Să inspiraseră probabil din cuvântul lui Dumnezeu despre înnoire, despre omul cel nou, nu? Care se înnoiește permanent. Nenorocirea că voiau să-l înnoiască prin ședințe, prin plenare, prin cine știe ce alte mijloace, prin canal, săpatul canalului de la Dunăre, Marea Neagră, prin pușcării. Și culmea, omul ăsta nou se încăpățâna să apară. Era tot mai corupt pe zi ce trece, era tot mai vechi. Nu vreau să pierd multă vreme aici, dar există al treilea mit și ăsta ne lovește, cred că cel mai urât dintre toate. Este mitul relativității valorilor morale. Mitul seamănă haos și confuzie. Șterge linia clară dintre bine și rău, dintre nobil și vulgar. El a creat criza cea mai profundă a zilelor noastre, criza de adevăr, criza de frumos, criza de bine. Când societatea abandonează valorile sale transcendentale, atunci viziunea morală a individului devine pur personală. Haideți să vă dau niște statistici. Să vedeți ce s-a întâmplat în ultimii ani în America. În 1960, în America, trăiau 439.000 de cupluri în concubinaj, deci nu erau căsătoriți. 439.000. În anul 2000, știți câte cupluri trăiau în concubinaj în America? 5,5 milioane. O creștere în 40 de ani de 1153%. Nu este înspăimântător să gândești numai cifra aceasta? O altă statistică. Copiii din flori, copiii născuți în afara căsătoriei, în anul 2001, America spunea că e ok să ai copii în afara căsătoriei, 45%. Știți cât cred astăzi dintre americani că poți să faci copii cu cine vrei, oricând? 65%. 65%. În anul 2013,
în America, americanii credeau că a fi sodomit este ok. 40% credeau asta. Astăzi, 60% cred că este ok sodomia și căsătoriile între bărbați și bărbați, femei și femei. Suntem într-o lume care progresează în rău, crește în rău pe zi ce trece. Pentru că nu mai credem că binele și răul este stabilit de cineva, de Dumnezeu. Este foarte, foarte interesant ce s-a întâmplat în lumea asta. În epoca modernă, noi trăim în postmodernism astăzi, se spunea că adevărul este undeva acolo, este undeva care trebuie să-l descoperim. El există, dar este departe de noi și trebuie să-l descoperim. Ei bine, postmodernismul spune, am tot încercat să găsim adevărul, nu este adevăr nicăieri, adevărul e noi. Noi stabilim ce este adevăr, noi stabilim ce este bine și ce este rău. Ce îmi convine mie este bine, ce nu convine nu e bine. Societatea devine suma preferințelor indivizilor ei. Binele sau răul este preferința mea. De îndată ce nici una nu este morală, atunci totul pare permis, totul se permite în această lume. Neutralitatea aceasta morală alunecă în relativism moral. Devenim toleranți. Toleranța este substituită adevărului. Nu ne mai interesează ce e adevărat sau nu e adevărat, trebuie să fim toleranți, îngăduitori. Indiferența substituiază convingerile noastre religioase. În final, confuzia erodează toate credeurile. Astăzi se atacă toate valorile morale care au fost stabilite de Dumnezeu și absolutul binelui și a răului din univers. Mitul acesta este expresia unui dintre cele mai îngrozitoare aroganțe, mândrii ale ființei noastre omenești. Noi suntem Dumnezei, noi stabilim ce este bine și ce este rău. Cine ești tu să-mi impui valorile tale asupra mea? Lumea aceasta de relativism a valorilor morale mușcă în sufletul copiilor noștri. Copiii noștri sunt infestați de această gândire care este chipul viacului în care noi trăim. Și vreau să închei cu ultimul mit, care și el la rândul lui este la fel de periculos. Este mitul individualismului radical. Eu contez și nu noi. Noi nu există. Eu. Eu sunt centrul universului. Axa universului trece prin ființa mea. Eu am părerea despre lume, eu mi-o formez. Este așa o deviere formidabilă de ceea ce spunea un om al lui Dumnezeu, Luciano de Crescenzo, care spunea, noi toți suntem îngeri care avem o singură aripă cu care putem zbura numai dacă ne îmbrățișăm unii pe alții. Mitul acesta ne spune că suntem niște îngeri singulari, niște îngeri singuri, cu o singură aripă și nu mai trebuie să visăm la zbor. Mitul acesta mă duce la izolare de ceilalți. Mitul acesta denunță importanța familiei mele, a bisericii, a comunității. Asta nu mai există pentru noi. Însă, până și biserica creștină s-a infestat de gândirea aceasta. Când auziți pe cineva care spune, o, mântuirea e personală. Ia, e adevărat, mă trebuie să-ți o aduci corporativ, trebuie să o aduci împreună cu biserica lui Hristos până la capăt. Ok? Vrei să fii un sfânt singular undeva? Du-te, izolează într-o peșteră în munte, cum au făcut-o unii dintre sfinții călugări sau pe vârful unui stâlp, ca în Egipt. Nu?
erau acei sfinți, să urcau pe un stâlp de la foarte înalt, câte un stâlp de telefon și își petreceau viața acolo, departe de lume. Okay? Așa vrei să fii? E adevărat că Hristos a murit pentru mine personal, dar mântuirea mea trebuie să mă duc în trupul lui Hristos până la capăt, să trăiesc împreună cu frații, cu Biserica lui Hristos. Noi ne mântuim prin această corporație sfântă, prin acest trup. Nu putem fără el. Mitul acesta distruge Biserica lui Hristos, distruge comunitatea. Unde este comunitatea? Am văzut zilele acestea împreună cu soția, probabil că pe măsură ce îmbătrânesc, sufletul și mintea mă cheamă înapoi spre casă, spre România, m-am uitat la câteva sate din alea românești, sate de munte, și m-a impresionat până la lacrimi ceea ce spunea un țăran de acolo, zice, noi toți lucrăm împreună. Ce când este de coasă, la fân, toți ne adunăm și cosim fânul de la unul la altul. Nu putem unii fără alții. Ați mai făcut vreo clacă vreodată aici în America? Nu? Ia încercați să vedeți că nu vine nimeni. Știți ce înseamnă? Era clacă. Veneau oamenii să sfarme cucuruz acasă la noi și veneau 4-5 vecini și stăteau până la 4-5 dimineața și sfărmau tot cu cucuruzul moșu și al tata. Femeile torceau, cântau, spuneau povești din trecut. De noi se ocupa cineva foarte special de toți copiii în perioada aceea. Era un joc care se chema pe rândul satului. Trebuia să mergem așa cu mintea pe rândul satului și să spunem fiecare casă, cine locuiește în casa aia și cum îi cheamă pe fiecare. Și erau 150 de case în satul nostru și știam toate casele. Le știam pe toate și știam cum îi cheamă pe fiecare din satul ăla. Pentru că era o rușine formidabilă să te duci pe ulița satului, să te întâlnești cu cineva și să nu îi spui bună dimineața, Bade Gheorghe, Nană Mărie, și să îi spui pe nume, trebuia să îi spui pe nume. Pentru că dacă ai spus numai bună dimineața, asta însemna nepolitețe, însemna maniere proaste, însemna nepăsare și te spunea la taică-to. Și aveai de plătit, trebuia să mergi pe rândul satului de câteva ori până când învățai pe rând pe toată lumea. Pentru că să trăia în comunitate, să trăia împreună, oamenii se ajutau unul pe celălalt. Ziceam că dacă am face o vreo clacă astăzi, nu știu dacă ar veni cineva, probabil dacă le spun că le dăm mititei și nici atunci nu vin oamenii. Mitul acesta al individualismului radical exagerează importanța drepturilor individului și a plăcerilor. Ele sunt ridicate la rang de valoare socială supremă. Nu ce trebuie, ce e important, ci ce îmi place mie. Știți că până la 1970, în America, mai ales în rândul bărbatului american, a predominat această gândire, această filozofie care era din Biblie. Dom'le, trebuie să fac orice, familia mea să o ducă bine, copiii mei să fie educați. Voi lucra și două geaburi dacă trebuie, dar copiii mei trebuie să aibă pâine pe masă, eu mă sacrific pentru binele copiilor mei. Până și dacă bărbatul nu se înțelegea cu nevasta, spunea așa, măi, bun, nu ne înțelegem treaba noastră, dar stăm împreună să nu sufere copii. Erau divorțuri mai puține pentru că era această gândire de a trăi pentru alții, de a face ceva bine pentru alții. E bine, după 1970 încoace, a venit această filozofie născută din acest mit al individualismului radical, că ce, domnule,
sacrificiu. Nu, împlinire de sine. Eu trebuie să mă împlinesc, eu trebuie să-mi găsesc satisfacție, eu trebuie să... pentru aia trăiesc. Și atunci sacrificăm pe aia alții, nu? Cred că Kenny Rogers are o melodie care mă enervează de fiecare dată când o aud undeva. Zice, we stay together as long as it is good. Nu? Până mă simt bine, stăm împreună. Dar dacă nu mă mai simt bine, salutare. Găsesc pe alta. Ascultați-mă. Mitul acesta și modul ăsta de a gândi este profund egoism. El diminuează importanța sacrificiului personal pentru alții și omul începe să trăiască numai pentru plăceri. Václav Havel, care a fost un mare om și de fapt a ajuns președintele Cehoslovaciei din timpul acela, acum sunt mai multe republici, el a spus că noi trăim astăzi într-un consumerism totalitar. Consumerism totalitar născut din dorința fiecare dintre noi să ne satisfacem dorințele și plăcerile. De-aia cumpărăm tot timpul toate prostiile, pentru că cineva ne bagă în cap că o să fim mai happy, o să fim mai fericiți, o să fim mai importanți dacă cumpărăm prostia aia. Este o poveste foarte simpatică, zice că o femeie se duce la psihiatru. Este distrusă fizic, emoțional, este stresată, datorită petrecerilor fără de sfârșit, a băuturilor, a plăcerilor, a drogurilor în care trăia. Și doctorul i-a spus, doamnă, ar trebui să încetați să mai faceți ceea ce faceți. La care doamna s-a enervat foarte tare și zice, cum? Cum adică? Să nu mai fac ceea ce fac? Cum adică? Păi asta e rostul vieții mele, nu? Să facă ceea ce vrea ea să facă. Cineva a spus că singurul principiu al iadului se formulează așa, sunt de capul meu, sunt de capul meu. Și asta e iadul. Când te lasă Dumnezeu de capul tău, chipul acestui viac în care noi trăim este colorat de aceste patru povești, deci patru mituri foarte periculoase. Omul e bun. Ia, e bun de rele, e bun de păcate. Utopia, o să trăim fericiți pentru că guvernul, dacă îi alegem pe ăștia, fericiți o să ne facă. Și nu ne-am făcut niciodată. Nu credeți poveștile lor, nu îi votați pentru asta. Pe urmă este mitul relativității valorilor morale. Nu tu ești Dumnezeu. O să descoperi foarte curând adevărul ăsta, că nu ești Dumnezeu. Nu tu ai stabilit ce este bine și ce este rău. Dacă nu vei respecta hotărârile Lui, vei ajunge să cunoști răul pentru eternitate. Și apoi mitul acestui individualism radical. Eu, această nesfântă trinitate, ai me, myself and I, nu? Eu cu mine însumi. Și asta nesfântă trinitate. Descoperi și pe ceilalți. Noi facem parte dintr-o familie. Hristos a murit pentru umanitate. Facem parte din această umanitate. Ferește-te de chipul acestui viac. Spune Sfânta Scriptură să-ți prefaci mintea, să-ți o prefaci prin înnoire, să-ți înnoiești mintea, să nu gândești așa cum gândesc oamenii aceștia. Să nu împărtășești modul acesta de a gândi. Pentru că modul acesta este drăcesc, nu este de la Dumnezeu. Și dacă îl împărtășești, nu o să deosebești voia lui Dumnezeu, cea bună, plăcută și desăvârșită de minciunile care sunt și populează lumea aceasta în care noi trăim. Să ne rugăm lui Dumnezeu să ne dea minte și înțelepciune, să ne înnoim mintea și să ne păzim mintea de gândurile acestea care nu vin de la Dumnezeu și care
infestează mintea noastră a fiecăruia. Și Dumnezeu să ne ajute. Amin.